Aici e toată zona pe fășii. Pădurea și fășii, pășunea tot. Acolo e sărătură. Da. Fășie de nisip dulce, fășie de nisip sărat. Marea cum s-a retras, așa și-a depus straturile de nisip. Și un alt exemplu vă dau care să înțelegeți mai bine. Pe prima stradă, de exemplu, în Letea, e apă sălcie, unde am mers cu mașina. A doua stradă e apă sărată, nu beau nici vitele apă. Deci nu beau nici vitele apă. Și a treia stradă e apă dulce. Nisipoasă. Cum se alimentează populația? Din fântâni. Din fântâni. Deci la dumneavoastră se spun puțuri, dar la noi fântână. Fântână, da. La 2 metri noi dăm de apă, că e păza freatică. Dar trebuie să vedeți dacă e bună sau nu e bună. Da, cei de acolo de la sărătură vin și iau. Sunt fântâni la ceilalți pe stradă, pe uliță. Deci aici nu există decât alimentare cu energie electrică. Așa, exact. Nu gaz, nu, butelie, deci... Și focul se face la sobe, teracotă, materiale. au adus acum câțiva băieți care mai centrale și-au pus. Pe lemne. Pe lemn, deci totul pe lemn. Totul pe lemn. Hai să mergem să vizităm păduri. Și cum vă spuneam, liene. Hai să vă arăt liană. Uitați-vă alea care sunt înfășurate pe după copac. Aia este liană. Ea e un parazit, se hrănește din copac și curpin asemănător este. Ăsta e sânger. Pescarii, dacă ați văzut, dar acum e prohibit. Și astea sunt lăcrămioare. Dacă le vedeți mai bine, au înflorit, sunt. Dacă n-au rupt. Lăcrămioare îi spunem. Lăcrămioare, da.